Un mesaj foarte important vine de la unul din urmăritorii mei și spune cam așa: dacă tăiem în luna iunie în verde, facem tăiere în verde, scurtăm lăstare, nu pornesc anticipați? Răspunsul este da. Și este foarte important acest lucru, exact de aceea face și această intervenție. Până trecem la explicații concrete cum funcționează mecanismul biologic în tăierea în verde, haideți să vă spun un lucru de care trebuie să ținem cont noi atunci când facem referire la semințoase. Eu acum voi vorbi despre tăierea la semințoase în verde. Am mai vorbit, de fapt, precizări mai clare. Semințoasele, din acest punct de vedere, se împart în două grupe. Semințoase care produc, adică care fructifică pe ramuri anuale, cum e mărul, cum e părul, da? Și semințoase, altă grupă, care fructifică pe lăstari. Aici găsim gutuiul, găsim moșmonul, găsim cachi și alte specii. Ei, de aici lucrurile se despart. Fiecare grupă se taie altfel și cu alt scop. Tăierea la verde măr se face, am spus eu, preferabil în luna iunie până cel târziu la sfârșitul lunii iulie. De ce trebuie făcut în această perioadă? Urmărind trei scopuri. 1. Prin scurtarea lăstarilor, atunci când avem abundență de lăstari, așa cum e situația merilor, aflați, uitați aici, cum sunt merii ăștia, aflați în plină explozie de lăstari, vedeți? Sunt soiuri viguroase. Prin scurtarea lăstarilor, dăm posibilitatea inducției antogene, adică inducția antogenă, acest proces fiziologic, să aibă loc mult mai intens, adică trecerea unor muguri vegetativi din starea de vegetație în stare de producție. Și haideți să vedem mai clar cum arată treaba asta. Luăm un lăstar. Așa arată lăstarul în creștere. El începe să alungească și la cu fiecare alungire degajă frunze și la fiecare frunză la subțioară avem muguri. De care muguri? Muguri vegetative. Asta se întâmplă în prima parte a verii. Dar o parte dintre ei au tendința de a schimba starea din mugure vegetativ în mugure de rod. Adică fie să formeze un pinten, fie o țepușă, ca să fructifice pe țepușa respectivă și pe pintenul respectiv. Dar ca să treacă dintr-o stare în alta, din cea vegetativă în stare de rod, trebuie să aibă condiții. Condițiile care sunt? Să nu aibă concurență puternică din partea lăstarilor în creștere, cum este acesta și mulți ca el, cu o putere mare și un număr mare de lăstari. În această concurență mugurile pierde și rămân în stare vegetativă, nu mai trece în stare de producție. Și un alt concurent este gradul de fructificare. Dacă avem foarte multe fructe în pom și nu am făcut rărire exact în perioada asta, cum am spus de fiecare dată, avem aceeași concurență între fructe și muguri aflați în tranzitul ăsta de schimbare. Noi acum ce facem tăierea în verde? Una, ca să producem această trecere, ca să ajutăm procesul de trecere din starea vegetativă în stare de producție. Doi la mână, facem scurtarea lăstarilor, așa cum am zis eu acolo, pentru că în felul acesta am blocat creșterea, dăm posibilitatea mugurilor vegetative să treacă în faza de mugure de rod. Lăstarul nemai crescând acum, am mutat ramificațiile din partea superioară, le-am mutat la baza acestui lăstar, iar în anul următor vom avea ramificații și fructe în zona asta care a rămas. Dacă nu facem o scurtare și lăsăm lăstarul să crească 1 metru sau 1,20 m sau 80 de centimetri, ramificația va fi în partea superioară. Haideți să vă arăt ce se întâmplă. Uitați, aici avem un exemplu clar. Noi nu avem timp suficient să ne ocupăm, dar știți vorba aia, faceți ce spune popa, nu ce face popa. Uitați, aici avem un lăstar, o ramură de 2 ani. Pleacă de aici, așa, vine până aici. A fost scurtată tocmai aici pentru că nu căpea tractorul pe interval. Ce a făcut? A ramificat unde? N-a ramificat pe lungimea ei, ci toată în partea superioară, vedeți? A ramificat în partea superioară. Cum a ramificat? A făcut ramuri, asta, mai multe ramuri. În anul următor, anul trecut, n-a fost scurtată în verde, nici aceste lăstari de anul trecut. Și au devenit ramuri anuale. Ce au făcut? Au fructificat unde?
În partea superioară, ia uitați unde am ajuns cu fructificarea. Deci avem de la pom, de la baza pomului, de la schelet, la partea principală și până aici, da? Avem 2 metri. 2 metri. Partea principală, mai aproape de pom, care trebuie să fructifice, pentru că avem condiții mai bune de fructificare, se degarnisește și fructifică pe vârf și asta am realizat noi. Ce putem să facem acum anul ăsta cu aceste ramuri? Nu putem să facem mare lucru decât să scurtăm eventual, dacă vrem să păstrăm această ramură, să scurtăm de unde avem ramurile cele mai apropiate și de rod. Asta și cu asta, adică să scurtăm după recoltare undeva de aici. Vedeți? Dar a rămas partea în continuare degarnisită. Deci asta se întâmplă dacă nu facem tăierea în verde. Bun, să spunem că n-am făcut-o în verde, o facem în uscat. Cum suntem noi învățați, facem în uscat. Bun. Ce putem să facem în uscat? Luăm un alt exemplu, tot de aici. Uitați, ramura asta de aici. Nu. Să ajung eu să o tai cu totul și să vă arăt mai exact. Imediat arătăm noi cum arată. Ăsta e lăstarul care n-a fost tăiat în verde. Vedeți? Degarnisit. A încercat să facă elemente de rod pe zona asta de mijloc. Nu face acest lucru pentru că întotdeauna ramurile pomii degajă elemente de rod și ramificații în partea superioară. Clar. Și a ramificat în partea superioară. Bun. Acum e un uscat, ce pot să fac? Trebuie să fac un transfer, adică pe o ramură laterală, ca să nu mai crească în anul următor. De unde pot să fac transferul? Nu pot să fac pe un mugure, pe un pinten. Trebuie să fac pe o ramură transferul. Și îl facem undeva de aici, să spunem, da? Facem așa, alegem ramura asta de aici și facem transfer pe ea. Bun. Cu ce m-am ales acum? Cu fructificare pe lungimea asta de la jumătate și cu ramificații pe ramura de transfer. Nici într-un caz nu mai pot să revin la situația care normală, adică să fructifice pe partea bazală a ramurei. Deci am spus așa, dacă nu scurtăm în luna iunie, până ce târziu pe luna iulie și facem mai târziu ce înseamnă? N-am mai apucat să ajutăm mugurii să treacă din faza de mugure, din stare de mugure vegetativ în stare de mugure de rod. Asta am pierdut-o. În continuare, ce putem să mai facem este să luăm elanul lăstarilor, tot așa cum am vorbit, cum am făcut și mai înainte, ca să ajutăm procesul de diferențiere a mugurilor care au reușit să treacă din faza din starea vegetativă în starea de producție. Dacă nu facem acest lucru și mai târziu, în luna iulie, să spunem, cum suntem acum, înseamnă că lăstarul va rămâne pe lungimea care a crescut, va trebui să venim în primăvară sau în toamnă sau în iarnă să facem tăieri în uscat. Care e diferența acum între tăierea în uscat și cea care trebuia să o facem la timp? Când facem tăierea în verde, scurtăm lăstarul, da? Mai luăm un lăstar. Când facem tăierea în verde, ia uitați, ăsta are 1 metru. Ce facem? Stabilim zona de producție aici. Nu lăsăm să ramifice în partea superioară. Am făcut asta prima dată. Ajutăm mugurii să treacă din stare vegetativă în stare de producție, 2 la mână. De aici va porni un anticipat 2-3, dar va porni ca la început în primăvară. Mult mai greu și mult mai mici ca dimensiuni vor fi. Ceea ce înseamnă că ramura asta va deveni o ramură foarte bună de rod și unde trebuie să rodească, adică la partea bazală. Dacă nu facem această scurtare, lăstarul se maturizează și va ramifica în partea superioară. Mai puțin în primul an, dar ramifică. Și mărul. Bun, partea de bazal se degarnisește. Odată ce am scurtat acest lăstar în primăvară sau în uscat, mai bine zis, indiferent că e toamnă, că e iarnă, că e primăvară, în uscat, din acești muguri, de data aceasta, nu vor mai pleca anticipați cu creștere lentă și întârziată. Vor pleca niște lăstari foarte viguroși. Această tăiere în uscat sau lăstare pe care noi îi lăsăm netăiați în verde și păstrăm pentru tăiere în uscat, îi lăsăm doar atunci când avem nevoie de prelungire a unei ramuri, fie de schelet, fie de semischelet. Deci dacă, în situația asta de aici, să spunem așa, lăstarul ăsta, vedeți, intră pe producție, este micuț.
intră pe producție foarte mic, se va garnisi cu elemente de roș, va produce. Dacă vrei să facem o prelungire, îi facem o scurtare în primăvară undeva de aici sau mai de jos, ca să genereze alt lăstar să se prelungească. Nescurtând în primăvară în uscat acest lăstar, el va rămâne în forma asta, va produce și se oprește din creștere. În legătură cu cealaltă grupă de semințioase, în care am spus eu că se găsește nucul, se găsește moșmonul, se găsește cache și alte specii, tăierea în verde se face altfel, adică în altă perioadă. Am spus eu acolo la tăierea în verde, la gutui, am specificat acolo de ce se face, cum se face și așa mai departe. Aveți tutorialul aici, îl urmăriți și să vedeți care e diferența. Este foarte, foarte important să știți aceste diferențe între grupa de semințioase care fructifică pe ramuri anuale și grupa de semințioase care fructifică pe lăstari. Ăsta a fost tutorialul, țineți aproape.